Marian Liviu și Ana Maria Alexandra, care acum se logodesc unul cu altul, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Soul is from I hear a hand stroke on the drum, shades of delight. Go, go, you, rich as the night. Afro, Afro blue. Beautiful girl, dancing for joy, delicate word, shades of delight. Go, go, you, rich as the night. Afro, Afro blue. Iată, ne-am adunat aici în Sfânta Biserică, în această zi frumoasă de toamnă și pentru motivul, spunem noi, cel mai important, poate, din viața noastră, după momentul când ne bucurăm de nașterea și venirea pe acest pământ, este și acesta al Sfintei Taine a Cununiei, cea care face parte din cele 7 taine, cele 7 lucrări sfinte din rânduiala bisericii noastre creștin-ortodoxe. Și iată că și dumneavoastră ați înțeles importanța acesteia și ați venit să primiți binecuvântarea lui Dumnezeu. Ana Maria Alexandra, rogul Dumnezeu, Marian Liviu, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. You taste like poison.